Hai lasă gluma, fă-te jos, știi că așa e cel mai frumos. Nu ne jucăm, nu ne vorbim, poate ne iubim. Hai stai așa, nu te mișca, că intru în lumea ta. Hai te rog, nu insista, mă cunoști, eu știu deja. Pregătită să o faci ca tamele de oraș. Tu mă vrei, mă nebunești, nu știu oare ce gândești. Stai așa, ia-mă ușor și du-mă în dormitor. Arată-mi ceva frumos, să vedem cine e bun. मैंने कभी सोचा नहीं था कि तू मुझसे यूं जुड़ जाएगा। गुम थी मेरी थोड़ी हंसी पर फिर तू मुझको यूं मिल ही गया। अब लग रहा है कुछ नया सा, जो तू यहाँ तो आसमां भी है झुका सा। अब तुझ में ही यूं थम गई है मेरी ये जिंदगी। तुझसे मिले तो लग रहा है कि मंजिल मिल गई।